Ai avut vreodată sentimentul că pleci complet epuizată de la o conversație, ca și cum toată energia ți-ar fi fost secată? Te-ai surprins vreodată gândindu-te, de ce mă dezechilibrează mereu persoana asta? Dacă ți se pare familiar, nu ești singură. Iar răspunsul s-ar putea afla în atitudini psihologice de care încă nu ești conștientă. În acest videoclip vei descoperi cum stoicismul poate fi armura ta mentală împotriva persoanelor toxice, chiar și atunci când acestea fac parte din rutina ta zilnică. Vom vorbi despre controlul emoțional, despre protejarea păcii tale și despre strategii mentale pentru a împiedica pe cineva să-ți fure energia. Și partea cea mai bună, într-un mod practic, aplicabil și direct. Dacă te-ai săturat să absorbi negativitatea altor oameni, acest videoclip îți va schimba modul în care reacționezi și te poziționezi. Așadar, dă-i un like, pentru că arată pe YouTube că acest tip de conținut merită să ajungă la mai mulți oameni. Iar dacă ești în căutarea autocontrolului, a forței emoționale și a clarității în relații, abonează-te acum la canal, pentru că acesta este genul de conținut pe care vei dori să-l urmărești în fiecare săptămână. Acum, respiră adânc, pentru că prima atitudine stoică s-ar putea să te surprindă. Și cel mai curios lucru, sau poate cel mai crud, este că adesea cei care ne fură energia emoțională nici măcar nu-și dau seama de daunele pe care le provoacă, dar noi le simțim și le simțim profund. O frază dureroasă, un ton pasiv-agresiv al vocii, o critică deghizată în opinie sinceră. Toate acestea pot deveni o bombă emoțională în interiorul nostru dacă nu suntem pregătiți. Și aici începe punctul de cotitură. Prima atitudine stoică pe care trebuie să o internalizezi este simplu de înțeles, dar necesită practică zilnică. Stăpânește-ți reacția. Așa este. Nu este vorba despre a evita conflictul cu orice preț și nici despre a te preface că totul este în regulă când nu este. Este vorba despre a-ți revendica puterea care îți aparține de drept, puterea răspunsului tău emoțional. Și iată un adevăr dur. Atâta timp cât reacționezi automat, acești oameni vor continua să aibă controlul asupra păcii tale. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai mari reprezentanți ai stoicismului, a spus odată: dacă ești iritat de ceva extern, durerea nu se datorează lucrului în sine, ci evaluării tale a acestuia. Și aceasta este cheia. Oamenii toxici câștigă putere atunci când reușesc să provoace în tine exact ceea ce își doresc: furie, frustrare, vinovăție, epuizare. Îți testează limitele, starea de spirit, răbdarea. Și dacă le dai toate acestea pe tavă de argint, fără filtru, devii jucăria lor emoțională. Aici intervine stoicismul ca un scut invizibil. Pentru că atunci când înveți să observi înainte de a reacționa, să respiri înainte de a răspunde, să reflectezi înainte de a exploda, schimbi complet jocul. Începi să fii manipulat și începi să-ți controlezi propria energie. Asta nu înseamnă să devii rece sau indiferent. Înseamnă să ai claritate, înseamnă să decizi cine merită energia ta mentală și cine nu. Gândește-te, dacă de fiecare dată când cineva face o provocare, tu te implici în dans, cine deține cu adevărat controlul? Stăpânirea reacției tale înseamnă practicarea autocontrolului stoic, înseamnă acceptarea faptului că nu trebuie să răspunzi la orice, cu atât mai puțin în modul în care se așteaptă ei. Acest tip de atitudine nu este pasivă, este puternică. Este genul de fermitate tăcută care dezarmează orice încercare de manipulare. Și iată o tehnică stoică simplă, dar extrem de eficientă. Vizualizează provocarea ca pe o săgeată lansată în aer. Te va răni doar dacă te dai în calea ei. Dacă rămâi unde ești, centrat, ferm, va cădea la pământ. Și tu rămâi nevătămat. A-ți stăpâni reacția este de asemenea un act de iubire de sine. Când alegi să nu ripostezi, nu este slăbiciune, este înțelepciune. Nu ignori problema, îți protejezi templul interior. Îți spui: sunt mai important decât atât. Și aceasta este o atitudine stoică de cel mai înalt nivel. Acum s-ar putea să te gândești: dar nu mă pot abține. Explodezi instantaneu, este mai puternic decât mine.
Adevărul este că nu este mai puternic decât tine. Pur și simplu nu te-ai antrenat suficient încă. Și aici, pe acest canal, acesta este genul de antrenament pe care vei învăța să-l dezvolți. Pas cu pas, constant, ca și cum ai antrena un mușchi emoțional. Și cu cât te antrenezi mai mult, cu atât devii mai puternic. Îți vei da seama că, în timp, aceleași situații care odinioară îți tulburau pacea vor părea acum nesemnificative. Nu pentru că s-au schimbat, ci pentru că ți-ai schimbat perspectiva. Asta înseamnă stoicism în practică. Să schimbi modul în care interpretezi lumea, astfel încât să nu devii prizonierul ei. Și când începi să-ți controlezi reacțiile, mediul se schimbă. Oamenii își dau seama că nu te mai zdruncină ușor. Acest lucru îi deranjează pe unii, dar îi și alungă pe cei care vor să te destabilizeze. Pentru că ei caută ținte ușoare, iar tu încetezi să mai fii una. Și ascult, vreau să știu de la tine, ai fost vreodată într-o situație în care ai reacționat impulsiv și ai regretat ulterior? Sau ai reușit să menții controlul și să te simți mândru de asta? Spune-mi în comentarii. Dacă vrei, scrie pur și simplu, eu îmi decid reacția. Această frază simplă poate fi noua ta mantră stoică și mă ajută de asemenea să știu că ești alături de mine în acest proces. Și când începi să-ți stăpânești răspunsul emoțional, se întâmplă ceva magic. Ceea ce te-a destabilizat odată începe să-și piardă puterea. Dar acest lucru este posibil doar atunci când înțelegi că nu totul are nevoie de un răspuns imediat. E-book-ul Psihologia inversă este deja disponibil. Dar atenție, doar pentru o perioadă limitată. Dă click acum pe linkul fixat în comentarii și descarcă-l înainte să dispară de pe internet. Această oportunitate poate dispărea în orice moment și nu vrei să regreți mai târziu. Descarcă-l acum, că nu orice provocare merită un răspuns. Și tocmai aici intervine a doua atitudine stoică, care poate transforma complet modul în care te descurci cu oamenii toxici, tăcerea strategică. Și când spun strategic, este pentru că nu este lașitate, nici pasivitate, nici indiferență. Este calcul emoțional, este forță interioară, este strigătul minții care a învățat deja să nu se epuizeze cu ceea ce nu merită atenție. Persoanele toxice prosperă datorită frecării. Au nevoie de conflict pentru a se simți vii. Se hrănesc din reacția ta, așa cum am discutat anterior, dar se hrănesc și din zgomotul tău, explicațiile tale, apărarea ta, încercările tale de a-i convinge. Și tocmai de aceea tăcerea acționează ca un blocaj psihologic, rupe tiparul, taie ciclul, creează confuzie. Când alegi să nu răspunzi, să nu justifici, să nu explici, îi iei celeilalte persoane combustibilul pe care spera să-l folosească împotriva ta. Și aceasta, în cadrul filosofiei stoice, este una dintre cele mai puternice modalități de a aplica apateia, starea de imperturbabilitate. Tăcerea, atunci când este folosită bine, comunică ceva mult mai puternic decât 1000 de cuvinte. Spune că nu vei fi târât în jocuri mentale. Arată că pacea ta valorează mai mult decât a avea dreptate. Dezvăluie că nu trebuie să câștigi o ceartă pentru a ieși victorios. Și fie vorba între noi, de câte ori pierdem timp prețios, încercând să demonstrăm ceva cuiva care a decis deja să nu asculte. Adevărul este că tăcerea, atunci când se naște din conștientizare, este un act de putere. Arată măiestrie, încredere, claritate. Arată că ești deasupra zgomotului, că îți alegi bătăliile, că nu te vinzi pentru firimituri emoționale. Seneca spunea că, uneori, chiar și un prost pare înțelept atunci când tace, dar în cazul nostru, tăcerea nu înseamnă să pari nesemnificativ. Este vorba despre protejarea a tot. Îți protejezi sănătatea mentală, îți protejezi energia, îți protejezi reputația. Pentru că a răspunde impulsiv îți pătează adesea imaginea mai mult decât persoana toxică care te-a provocat. Ai observat cum totul este zgomot în zilele noastre. Rețelele de socializare țipă. Oamenii vor să aibă o opinie despre orice. Toată lumea vrea să răspundă, să riposteze, să infirme, să se justifice.
dar cei care aleg tăcerea strategică devin o raritate. Și tocmai din acest motiv ies în evidență, atrag atenția, impune respect, nu prin strigăte, ci prin absența acesteia. Desigur, nu e ușor. La început, tăcerea pare inconfortabilă. Ai chef să țipi, să te explici, să te aperi. Dar aici intervine practica. Și iată o tehnică practică pe care o poți aplica astăzi. Când cineva încearcă să te provoace, respiră adânc, numără mental până la 4 și, în loc să răspunzi, doar observă. Observă disconfortul celeilalte persoane față de tăcerea ta. Realizează cum aștepta ceva de la tine și nu a primit. Aceasta este puterea autocontrolului, aceasta este disciplina emoțională, aceasta este stoicismul trăit în practică, folosirea tăcerii ca scut, nu ca o evadare. Această tăcere îți permite de asemenea să asculți mai mult. Dar ascultă cu adevărat, nu să răspunzi, ci să înțelegi situația, să analizezi tipul de persoană cu care ai de-a face, să percepi tipare. Adesea, în mijlocul zgomotului emoțional, nu vezi clar, dar în tăcere totul apare. Măștile cad, intențiile devin evidente și începi să vezi unde merită să-ți investești energia. Și un lucru important, tăcerea este de asemenea o graniță. Când rămâi tăcut în fața cuiva care încearcă constant să te dezechilibreze, spui, nu voi juca acest joc. Nu trebuie să anunțe cu voce tare granița. Tăcerea ta trasează deja acea linie invizibilă pe care nimeni nu îndrăznește să o treacă de 2 ori. Și dacă încă mai ai îndoieli cu privire la funcționarea acestei posturi, încearcă-o timp de 1 săptămână. De fiecare dată când cineva încearcă să te împungă, să te provoace sau să te manipuleze, taci, respiră, observă. Apoi spune-mi în comentarii ce s-a întâmplat. Pun pariu că multe se vor schimba. Și dacă ai aplicat vreodată asta și ai simțit puterea tăcerii strategice, comentează mai jos, tăcerea mea valorează mai mult. După ce înveți să folosești tăcerea ca instrument de protecție emoțională, începi să realizezi altceva. Multe dintre cele mai epuizante interacțiuni ale tale nu sunt doar despre cuvinte sau conflicte, ci despre timp. Exact timpul pe care îl acorzi oamenilor care, în adâncul sufletului, nu merită nici măcar o secundă din atenția ta. Pentru că un adevăr pe care puțini îndrăznesc să-l admită este că timpul este cea mai valoroasă monedă din viața ta. Și fiecare minut pe care îl dedici unei conversații inutile, dramei altcuiva sau manipulării emoționale este o bucată din existența ta care nu se va mai întoarce niciodată. Prin urmare, a 3-a atitudine stoică pe care trebuie să o dezvolți este una dintre cele mai puternice și eliberatoare. Controlează-ți timpul ca și cum ți-ai apăra libertatea. Pentru că exact asta este în joc. În stoicism, timpul este văzut ca un bun sacru. Seneca a scris un întreg tratat despre acest subiect, despre scurtimea vieții, în care afirmă că nu viața este scurtă, ci risipa noastră o scurtează. Iar una dintre cele mai subtile și periculoase forme de risipă este tocmai să te lași implicat în relații cu oameni toxici care îți fură timpul cu conversații neproductive, cereri copleșitoare, cerințe epuizante și așteptări fără sens. Și când îți dai seama, a trecut o după-amiază întreagă, o zi întreagă, o săptămână întreagă și ce ai obținut în schimb? Anxietate, stres, frustrare. Timpul petrecut cu acești oameni îți fură liniștea sufletească, te îndepărtează de obiectivele tale și îți subminează capacitatea de concentrare. A-ți controla timpul într-un mod stoic nu înseamnă să devii rece, izolat sau antisocial. Înseamnă să fii intenționat cu ceea ce oferi altora. Înseamnă să înțelegi că fiecare apel la care răspunzi, fiecare conversație pe care accepti să o porți, fiecare invitație la care spui da din obligație, reprezintă o alegere. Și dacă nu alegi conștient, predai controlul vieții tale celor care nu au întotdeauna intenții bune. Oamenii toxici sunt experți în ocuparea spațiului. Știu cum să te atragă în realitatea lor, cum să facă din problemele lor centrul.
atenției tale, cum să te facă să te simți responsabil pentru rezolvarea a ceea ce nici măcar nu este al tău. Manipulează prin epuizare, insistență și dramă și dacă nu stabilești limite de timp clare, îți vor consuma fiecare oră din viața ta ca și cum ar fi stăpâna lor. Și poate ai experimentat deja asta. Acel prieten care sună mereu doar ca să se plângă de viață. Acea rudă care apare de nicăieri și îți umple întreaga zi cu probleme pe care le creează singur. Acel coleg care are nevoie mereu de doar un minut și îl transformă într-o conversație de jumătate de oră despre lucruri negative. Toate acestea par mărunte în acest moment, dar când sunt adunate, devin o viață trăită pentru alții și nu pentru tine. Și iată o provocare stoică. Câte ore din ultima ta săptămână au fost cu adevărat ale tale, câte au fost deturnate emoțional de alți oameni. E greu de privit asta, dar e necesar, pentru că atâta timp cât nu preiei în mod conștient controlul asupra timpului tău, vei continua să trăiești conform agendelor emoționale ale altor oameni. O practică puternică pe care o poți începe să o aplici este programarea stoică. Da, programarea momentelor tale de pace, lectură, exerciții fizice și concentrare. Și apărarea acelui timp ca și cum ar fi o întâlnire cu un împărat, inevitabilă, non-negociabilă. Dacă cineva te întrerupe, răspunzi, nu pot acum, am o programare. Chiar dacă programarea este cu mintea ta, sănătatea ta emoțională, tăcerea ta, acesta este respect de sine. Acesta este autocontrol. Asta înseamnă să-ți pui energia acolo unde contează cu adevărat, pentru că fiecare minut pe care îl recuperezi din mâinile oamenilor toxici este un minut care devine din nou al tău. Un minut care poate fi folosit pentru a crește, a reflecta, a te odihni, a crea, a construi. Și ceea ce construiești în tăcere, cu timp de calitate, nimeni nu poate distruge. Și, bineînțeles, te vor numi egoist. Vor spune că te distanțezi, că ești diferit, că nu mai ești la fel. Și știi de ce? Pentru că erau obișnuiți să aibă acces nerestricționat la timpul tău. Și acum, că ai început să prețuiești fiecare secundă, le amenință zona de confort. Dar nu datorezi nimic nimănui în afară de consecvență cu tine însuți. Învață să spui nu, fără vinovăție. Învață să închei conversațiile care nu-ți fac niciun bine. Învață să părăsești mediile care consumă mai mult decât oferă. Aceasta nu este răceală, este maturitate emoțională. Este genul de libertate pe care doar cei care practică stoicismul îl înțeleg cu adevărat. Dacă acest conținut te face să reflectezi asupra modului în care ți-ai folosit timpul, spune-mi în comentarii. Ai identificat vreodată pe cineva care îți fură timpul fără să-ți dai seama? Te-ai simțit vreodată vinovat pentru că nu ai acordat atenție cuiva? Comentează mai jos, timpul meu este puterea mea. Și pe măsură ce începi să-ți recapeți controlul asupra timpului tău, începe să iasă la iveală ceva și mai profund, nevoia de a-ți proteja atenția. Pentru că este inutil să ai timp liber dacă mintea ta rămâne ocupată cu ceea ce gândesc, spun sau fac alții. Aici cad mulți oameni într-o capcană tăcută. Se distanțează fizic de situațiile toxice, dar rămân implicați emoțional. Continuă să rumege asupra conversațiilor, așteptând recunoașterea, stăruind asupra criticilor sau creând dialoguri imaginare în mintea lor. Și tocmai de aceea este atât de esențială a patra atitudine stoică, practicarea indiferenței active. Acest concept poate părea ciudat la început, deoarece cuvântul indiferență a fost distorsionat de-a lungul timpului. Astăzi, mulți oameni asociază indiferența cu răceala, apatia sau desconsiderarea, dar în stoicism acest cuvânt are o cu totul altă greutate. Indiferența nu este absența sentimentelor, este prezența înțelepciunii, este arta de a separa ceea ce este sub controlul tău de ceea ce pur și simplu nu este. Și mai mult decât atât, este să acționezi proactiv pentru a te concentra doar pe ceea ce depinde de tine și să ignori ferm tot ceea ce este zgomot,
distragerea atenției, manipulare emoțională sau drama altor oameni. Epictet a afirmat clar, există lucruri care depind de noi și există lucruri care nu depind de noi. Iar pacea noastră începe atunci când acceptăm această diviziune cu maturitate. Când practici indiferența activă, nu devii insensibil. Pur și simplu încetezi să mai irosești energie pe ceea ce nu poți schimba. Ieși din rolul de victimă emoțională și îți asumi rolul de autor conștient al propriei vieți. Și da, acest lucru poate deranja mulți oameni, pentru că atunci când devii selectiv cu atenția ta, încetezi să mai fii manipulabil. Iar oamenii toxici urăsc să piardă controlul asupra concentrării lor. Gândește-te la ultimele câteva dăți în care te-ai simțit rău. Câte dintre acele dăți au fost cauzate de ceva ce nu puteai controla? Opinia cuiva, decizia altei persoane, un comportament repetat despre care știai deja că va veni. Câte ore ai petrecut încercând să înțelegi de ce cutare a acționat într-un anumit fel sau de ce cutare nu ți-a recunoscut eforturile? E-book-ul Psihologia inversă este deja disponibil, dar atenție, doar pentru o perioadă limitată. Dă click acum pe linkul fixat în comentarii și descarcă-l înainte să dispară de pe internet. Această oportunitate poate dispărea în orice moment și nu vrei să regreți mai târziu. Descarcă-l acum. Toate acestea sunt zgomote. Este un volum puternic care vine din exterior, încercând să te dezechilibreze. Și adevărul este că, dacă nu filtrezi acest zgomot mental, îți invadează mintea, îți distorsionează viziunea și îți slăbește energia interioară. Prin urmare, indiferența activă este o formă de protecție. Este atunci când alegi în mod conștient să nu fii afectat de factorii externi. Este atunci când înveți să observi fără să absorbi, să asculți fără să reacționezi, să vezi fără să fii contaminat. Și asta nu înseamnă că te vei izola de lume, ci mai degrabă că vei selecta mult mai riguros ceea ce îți intră în minte. Pentru că, în cele din urmă, mintea ta este templul tău. Și oricine intră în ea are nevoie de permisiune. Trebuie să o merite. Și mai e ceva. Atunci când încetezi să mai irosești energie încercând să schimbi ceea ce este în afara controlului tău, eliberezi aceeași energie pentru a transforma ceea ce este în interior. Începi să acționezi cu mai multă claritate, cu mai multă prezență, cu mai mult scop. Dezvolți un calm aproape de neclintit, care este confundat cu răceală de către cei care nu au înțeles încă valoarea unui trai centrat. Și aici, stoicismul își arată puterea practică, te învață să acționezi în funcție de ceea ce contează și să ignori ceea ce nu face nicio diferență. Indiferența activă este de asemenea un tip de îngrijire de sine. Înseamnă să spui nu opiniilor excesive, nu judecăților gratuite, nu comparațiilor constante pe care le alimentează rețelele de socializare. Pentru că de fiecare dată când te implici emoțional în ceva ce este în afara controlului tău, te predai pe tavă. Îi spui lumii, iată echilibrul meu, poți să te joci cu el. Și trebuie să te eliberezi din acest ciclu, trebuie să-ți recapeți puterea de a alege ce să crezi, ce să gândești, unde să te concentrezi. Și poate părea dificil la început, pentru că am fost învățați să vrem să controlăm totul, rezultatele, oamenii, mediul, reacțiile. Dar stoicismul ne amintește că singurul loc în care ai control absolut este în tine însuți. Așadar, practicarea indiferenței active înseamnă alegerea locului în care să-ți pui sufletul. Înseamnă să-ți menții pacea chiar și atunci când totul în exterior este în ruine. Înseamnă să continui să mergi spre ceea ce crezi, fără a fi influențat de critici sau aplauze. Înseamnă să trăiești ghidat de rațiune, nu de reacțiile celorlalți. Dacă acest concept a rezonat cu tine, dacă simți că e timpul să selectezi mai bine ce merită atenția ta și ce nu, spune-mi în comentarii. Ai trăit vreodată o situație în care ai decis în mod conștient să nu te lași zdruncinat și asta a schimbat totul? Împărtășește-o aici. Și dacă vrei să-ți marchezi angajamentul față de această practică, comentează: eu aleg unde îmi pun sufletul.
Când începi să practici indiferența activă și înțelegi în sfârșit puterea de a nu te lăsa zdruncinat de ceea ce este în afara controlului tău, trebuie să apară o nouă abilitate, astfel încât această pace interioară să rămână fermă chiar și în cele mai dificile momente, detașarea emoțională. Această atitudine stoică este ca și cum ai păși mental deasupra situației, în care nu dispari din scenă, ci începi să o observi cu mai multă claritate, mai multă strategie, mai multă raționalitate. Nu este vorba despre deconectarea de la viață, ci mai degrabă despre a te plasa într-o poziție în care nu ești măturat de tulburarea emoțională a celorlalți. Pentru că atunci când privești din exterior, înțelegi mai bine. Când simți mai puțin, vezi mai mult. Detașarea emoțională este ca o superputere a înțelepților. Imaginează-ți că ești în mijlocul unei furtuni emoționale. Cineva te provoacă, te acuză, distorsionează faptele, încearcă să-ți manipuleze percepția și, în loc să reacționezi cu furie, durere sau defensivă, pur și simplu observi. Vezi scena. Recunoști intențiile ascunse. Percepi tipare. Identifici jocurile emoționale atât de clar, încât e ca și cum te-ai uitat la un film. E ca și cum, pentru câteva secunde, ai înceta să mai fii un personaj și ai deveni regizorul scenei. Asta propune stoicismul, să-ți ridici conștiința deasupra haosului, nu pentru a scăpa, ci pentru a înțelege. Marcus Aurelius, în meditațiile sale, își scria sieși ca și cum ar fi fost în afara lui însuși, într-un exercițiu zilnic de raționalitate. A căutat această detașare tot timpul, pentru că cu cât te apropii emoțional de problemă, cu atât este mai greu să iei decizii înțelepte. Iar oamenii toxici știu exact cum să te dezechilibreze, provoacă, dramatizează, distorsionează. Vor să le joci jocul emoțional, un joc pe care ei știu deja cum să-l câștige. Dar când refuzi să reacționezi la același nivel, rupi scenariul, le demontezi puterea, devii imprevizibil. Iar imprevizibilitatea pentru cei care prosperă pe baza manipulării este terifiantă. Un exercițiu puternic pentru aplicarea detașării emoționale este simplu, dar profund. Atunci când ești implicat într-o situație dificilă, întreabă-te, dacă nu aș fi eu, cum aș evalua această situație? Această întrebare te distanțează de emoția imediată și te apropie de rațiunea stoică. Te îndepărtează de durere și te conduce la analiză. Și cu cât faci mai mult acest lucru, cu atât creezi un spațiu interior în care emoțiile încetează să mai fie șefi și devin consilieri. Ele vorbesc, dar nu comandă. Ele există, dar nu te controlează. Și iată un punct important. Detașarea emoțională nu este răceală, este inteligență. Nu încetezi să simți, pur și simplu alegi să nu te lași ghidat de ceea ce simți în căldura momentului. Nu devii o piatră, devii un far, neclintit, prezent, dar nu stins de furtună. Asta necesită practică, desigur, și necesită vigilență, pentru că adesea suntem trași înapoi în rolul de victimă emoțională de vechi obiceiuri, de factori declanșatori care nu au fost încă rezolvați. Dar cu cât te exersezi mai mult, cu atât devine mai natural. Începi să reacționezi diferit, începi să spui mai puțin, să observi mai mult și asta îi deranjează, pentru că oricine vrea să te destabilizeze va simți că a pierdut controlul pe care îl avea înainte. Detașarea îți oferă și ceea ce eu numesc timp psihologic. Este acel mic spațiu dintre stimul și răspuns, unde poți alege să acționezi conștient. Te oprești, respiri, analizezi, decizi. Acest spațiu este locul în care rezidă libertatea ta interioară, iar cei care trăiesc reacționând din impuls nu cunosc niciodată această libertate. Cei care trăiesc în căldura emoțiilor sting mereu incendii, încearcă mereu să se compună, dar cei care dezvoltă detașare emoțională învață să anticipeze, învață să prezică, învață să evite. Și aceasta este una dintre cele mai rafinate forme de putere, capacitatea de a-ți menține mintea calmă, chiar și atunci când totul în jurul tău este în haos. Ai observat vreodată cum unii oameni pur și simplu nu pot rămâne calmi în fața haosului?
Orice provocare devine un scandal, orice critică devine un atac, orice dezacord se transformă în război. Și apoi îi privești și înțelegi cât de valoros este să poți rămâne concentrat, cât de puternic este să poți respira, să observi și să alegi cel mai bun răspuns. Nu cel mai exploziv, dar cel mai inteligent. Și acesta este stoicism aplicat cu eleganță. Este filozofie care devine viață, devine un scut, devine o sabie. Dacă îți dai seama de valoarea acestui tip de atitudine, dacă acest concept de detașare emoțională are sens pentru tine, comentează mai jos: aleg să văd de sus. Această frază poate deveni aducere aminte ori de câte ori o situație încearcă să te tragă în jos. Și spune-mi și: ai avut vreodată o experiență în care ai reușit să te distanțezi emoțional și să percepi totul mai clar? Ai evitat vreodată o greșeală, un stres inutil sau o ceartă doar pentru că ai ales să observi în loc să reacționezi? Împărtășește-mi în comentarii. Le citesc pe toate. Și atunci când dezvolți această capacitate de a observa din exterior, de a te detașa emoțional de haos, ajungi să descoperi ceva și mai profund, propria esență, pentru că, în realitate, detașarea emoțională nu este doar un instrument pentru a interacționa cu ceilalți, este o punte care te duce înapoi, în interior. Și exact aici intervine a 6-a atitudine stoică, una dintre cele mai transformatoare dintre toate: folosirea autocunoașterii ca armură. Pentru că atunci când te cunoști cu adevărat pe tine însuți, când îți înțelegi limitele, durerea, punctele tale forte, valorile tale, opiniile celorlalți, încep să-și piardă puterea pe care o aveau odinioară. Judecățile externe nu mai pătrund cu aceeași forță, iar încercările de manipulare, critică sau control pur și simplu scapă, pentru că ți-ai creat o fundație solidă în tine. În stoicism, autocunoașterea este văzută ca o datorie. Nu este un lux, nu este vanitate, nu este ceva ce faci atunci când ai timp liber. Este fundamentul libertății tale. Epictet spunea: cunoaște-te pe tine însuți și vei fi invincibil. Și nu exagera, pentru că din momentul în care îți înțelegi emoțiile, factorii declanșatori, tiparele tale comportamentale, încetezi să mai fii ostatic al lor, începi să alegi, începi să prezici, începi să anticipezi situații care anterior te-ar fi doborât fără să înțelegi măcar de ce. Și mai mult decât atât, începi să te protejezi în tăcere și eficient, pentru că cine știe cine este nu mai trebuie să demonstreze nimic nimănui. Gândește-te de câte ori în viața ta te-ai simțit zdruncinat de critici, comparații, respingeri și abia mai târziu ți-ai dat seama că te-au afectat doar pentru că au atins ceva ce nu rezolvase și încă în tine. Oamenii toxici au un radar ascuțit pentru a-ți detecta nesiguranțele. Se joacă pe asta. Se bagă acolo unde știu că doare și dacă nu ai claritate în ceea ce privește cine ești, ceea ce contează cu adevărat pentru tine, vei cădea în acel joc în mod repetat. Vei încerca să faci pe plac. Vei rămâne tăcut când ar trebui să iei atitudine. Te vei justifica când nu ar trebui. Te vei modela pentru a te potrivi acolo unde nu este nevoie. Dar când te cunoști în profunzime, asta se schimbă complet. Începi să acționezi cu mai multă fermitate, cu mai multă seninătate, cu mai multă autenticitate. Nu pentru că vrei să demonstrezi ceva, ci pentru că știi deja cine ești și cine știe cine este, știe și cine nu este. Și asta evită o uzură enormă. Încetezi să te mai implici în bătălii care nu sunt ale tale. Încetezi să porți etichete care nu ți se potrivesc. Încetezi să urmărești aprobarea externă ca și cum ar fi un trofeu. Și asta, în ochii lumii, poate părea aroganță. Dar, în realitate, este autocontrol, este identitate, este consecvență. Înseamnă să trăiești în conformitate cu propriile principii și nu cu așteptările celorlalți. În stoicism, viața bună este una ghidată de rațiune, iar rațiunea, pentru a fi puternică, are nevoie de claritate interioară. Prin urmare, cunoașterea de sine nu
înseamnă doar să știi ce-ți place sau ce nu. Este vorba despre a ști ce te destabilizează și de ce. Este vorba despre a-ți recunoaște umbrele fără frică. Este vorba despre a înțelege că slăbiciunile tale nu te definesc, ci dezvăluie unde mai ai nevoie să crești. Și acest tip de claritate este ceea ce creează armura invizibilă împotriva toxicității externe. Pentru că cineva ar putea încerca să te ataci, dar dacă deja ți-ai înfruntat și ți-ai îmbrățișat durerea în interior, nu mai există niciun loc unde să te atingă lovitura. O practică stoică foarte utilă pentru dezvoltarea acestui nivel de conștientizare de sine este ținerea unui jurnal. Da, să scrii în fiecare zi despre gândurile tale, reacțiile tale, conflictele tale, așa cum făcea Marcus Aurelius în meditațiile sale. Acest proces te ajută să te observi ca și cum ai fi un prieten, un consilier, un strateg. Și în timp începi să identifici tipare. Observi ce te dezechilibrează, ce îți dă putere, ce te apropie de cea mai bună versiune a ta. Și asta schimbă totul. Începi să te tratezi cu mai mult respect, începi să te protejezi mai ferm, începi să te aperi fără teama de a-i pierde pe cei care nu te apreciază și se întâmplă ceva puternic. Oamenii din jurul tău își dau seama că nu te mai zdruncină ușor, că nu mai pot folosi vinovăția sau șantajul emoțional împotriva ta, că ești împăcat cu cine ești, iar acest lucru îi perturbă profund pe cei care prosperă din conflict, pentru că acești oameni se bazează pe îndoiala ta, se bazează pe frica ta, se bazează pe nevoia ta de aprobare. Dar când reduci la tăcere toate acestea din interiorul tău, devii inaccesibil jocurilor psihologice ale celorlalți. Te protejezi cu conștientizare și nimic nu este mai stoic decât atât. Să trăiești cu claritate în interior și în exterior. Dacă acest lucru a rezonat cu tine, dacă această idee de a folosi autocunoașterea ca armură a atins o parte din tine, spune-mi în comentarii. Ai trăit vreodată o situație în care o mai bună înțelegere de tine însuți te-a ajutat să te eliberezi dintr-un ciclu toxic? Ai simțit vreodată puterea de a spune nu, fără a fi nevoie să explici totul? Comentează mai jos. Sunt propria mea temelie. Și când în sfârșit începi să te cunoști profund pe tine însuți, se întâmplă ceva inevitabil. Începi să recunoști clar ce ești dispus să accepți și ce nu mai ești dispus să tolerezi. Cunoașterea de sine îți dezvăluie adevăratele valori, prioritățile, limitele emoționale și energetice. Și acest lucru te conduce inevitabil la o atitudine pe care puțini oameni au curajul să o adopte, dar care este absolut fundamentală pentru cei care vor să trăiască cu echilibru, pace interioară și forță stoică, stabilirea unor limite fără vinovăție. Acesta este următorul pas în călătoria noastră stoică și poate unul dintre cele mai provocatoare, deoarece se confruntă direct cu nevoia de a fi pe plac, de a fi acceptat, de a evita conflictele. Dar îți voi spune foarte clar, cine nu învață să spună nu, trăiește o viață care nu este a lui. Granițele nu sunt bariere care să îi îndepărteze pe ceilalți. Granițele sunt structuri care te protejează. Sunt ca o graniță invizibilă care îți protejează energia emoțională de intruziuni inutile. Persoanele toxice, manipulatoare sau abuzive emoțional au dificultăți enorme cu granițele, tocmai pentru că sunt obișnuite să le depășească fără a fi provocate. Și când în sfârșit tragi o linie, când îi spui clar cât de departe poate merge cealaltă persoană, acești oameni reacționează cu nedumerire, rezistență și adesea furie. Dar știi de ce? Pentru că granița ta este sfârșitul controlului lor asupra ta. Și asta pentru cineva obișnuit să domine este insuportabil.
Dar iată cheia stoică a problemei. Faptul că cineva este ofensat de limitele tale nu înseamnă că greșești. Dimpotrivă, adesea înseamnă că ai dreptate, că în sfârșit te pui pe tine pe primul loc, că ai înțeles că iubirea de sine nu este egoism, este o necesitate. În stoicism, a trăi în conformitate cu natura rațională înseamnă a acționa cu coerență între gând, cuvânt și faptă. Și dacă știi că ceva te doare, că te epuizează, că îți secătuiește energia și totuși permiți asta, te opun propriei rațiuni, îți trădezi propriul suflet. A spune nu este eliberator. E ca și cum ai îndepărta un lanț invizibil care te lega de așteptări care nu erau ale tale, dar pentru a face asta, va trebui să te confrunți cu disconfortul inițial. Va trebui să te confrunți cu priviri dezaprobatoare, fraze pasiv-agresive, încercări de a te face să te simți vinovat și te va durea, mai ales dacă ai fost condiționat încă din copilărie să fii pe plac, să cedezi, să fii drăguț. Dar de fiecare dată când spui nu, ferm, fără agresivitate, fără justificări exagerate, vei simți un fel de putere tăcută crescând în tine. Este puterea cuiva care a înțeles în sfârșit că propria viață merită prioritate. Și iată un aspect care te poate ajuta mult. Limitele clare nu necesită explicații lungi. Când știi ce vrei, nu trebuie să convingi pe nimeni. Un simplu, asta nu funcționează pentru mine, prefer să nu mă implic în asta, sau în acest moment voi prioritiza altceva, este suficient. Cei care te respectă vor înțelege. Cei care sunt ofensați s-ar putea să nu te fi respectat niciodată cu adevărat, au respectat doar accesul pe care l-au avut la tine. Și când acest acces este tăiat, masca cade. În stoicism, a nu reacționa emoțional la presiunea socială este o virtute. Nu ești aici pentru a te conforma cu ceea ce așteaptă ceilalți, ci pentru a trăi în armonie cu ceea ce are sens pentru tine. Și a trăi așa necesită fermitate, claritate, prezență. Și mai presus de toate necesită curajul de a fi înțeles greșit. Pentru că da, vei fi înțeles greșit. Vor spune că te-ai schimbat, că ești distant, că ai devenit insensibil, dar adevărul este că pur și simplu te prioritizezi pe tine însuți după ce ai trăit atât de mult timp pentru alții. Și dacă vrei o tehnică practică pe care să o aplici, începând de astăzi, iată-o, notează sincer cele 3 limite pe care știi că trebuie să le stabilești, dar pe care încă nu ai avut curajul să le faci. Ar putea fi cu o anumită persoană, o situație sau un obicei. După aceea, notează cum poți comunica această limită clar și ferm, fără vinovăție, fără frică, fără a fi nevoie să te justifici prea mult. Acest lucru îți va arăta că frica de a stabili limite este adesea mai mare în imaginația ta decât în realitate. Și când începi să exersezi, ceva se schimbă. Începi să atragi oameni care îți respectă spațiul, începi să cultivi relații mai sănătoase și mai presus de toate, începi să construiești o viață cu mai mult adevăr și mai puțină tensiune emoțională inutilă. Dacă ai simțit că această parte a rezonat direct cu tine, vreau să comentez mai jos. Limitele mele sunt sacre. Scrie asta, înregistrează asta, setează asta ca o reamintire zilnică. Pentru că aceasta este protecția ta. Și dacă ai fost vreodată într-o situație în care a trebuit să stabilești limite, iar acest lucru ți-a adus mai multă libertate, împărtășește-o cu mine în comentarii. Experiența ta poate inspira pe cineva care se află încă în acest proces. Și dacă încă întâmpini dificultăți cu asta, comentează și tu. Și după ce începi să stabilești limite fără vinovăție, ferm și clar, se întâmplă ceva puternic. Energia ta circulă din nou mai liber, respiri mai bine, dormi mai bine, gândești mai clar. Dar totuși, din când în când, apare acel sentiment de greutate, că anumite situații nu se vor schimba niciodată, că acea persoană dificilă va fi mereu acolo, secătuindu-te, provocându-ți, testându-ți răbdarea. Și în acest moment trebuie să activezi una dintre cele mai profunde și eliberatoare atitudini ale stoicismului,
vizualizarea trecerii tuturor lucrurilor. Da, totul trece, totul se schimbă, inclusiv oamenii toxici, inclusiv cele mai turbulente cicluri ale vieții tale, inclusiv durerea care astăzi pare nesfârșită. Mintea stoică este antrenată să vadă dincolo de momentul prezent. Percepe timpul ca pe un râu în continuă mișcare. Nimic nu stă nemișcat, nici binele, nici răul. Marcus Aurelius scria frecvent acest lucru. Observă cum totul se schimbă constant și obișnuiește-te cu ideea că nimic nu este pentru totdeauna. Această viziune nu este pesimistă, este eliberatoare, pentru că atunci când te confrunți cu o situație dificilă ca pe ceva temporar, nu disperi, nu te identifici cu durerea, nu te predai haosului, treci prin el cu mai multă seninătate, cu mai multă putere, cu mai multă conștientizare. Vizualizarea trecerii este o practică mentală ce poate schimba modul în care gestionezi suferința. Imaginează-ți că ești în mijlocul unei furtuni emoționale cauzate de o persoană toxică, cineva care te atacă, te provoacă, încearcă să te minimizeze. Tendința naturală este să crezi că va dura pentru totdeauna, că ești prins în această relație, că nu vei ieși niciodată din ea. Dar când îți amintești de impermanență, îți schimbi în perspectiva, încetezi să mai privești problema ca și cum ar fi sfârșitul și începi să o vezi ca pe o fază care va trece, pentru că va trece. Oamenii vin și pleacă din viețile noastre, unii lasă lecții, alții lasă răni, unii ne întăresc, alții ne testează, dar toți, fără excepție, sunt trecători. Și asta îi include și pe cei care astăzi par să aibă control asupra liniștii tale. Poate că locuiești cu cineva extrem de dificil, la locul de muncă, în familie, într-o relație, și această coexistență poate părea insuportabilă. Dar gândește-te, nu ai mai trecut prin situații similare înainte? Nu ai depășit lucruri care păreau imposibile? Nu te-ai uitat înapoi și te-ai gândit, cum am îndurat toate astea? Asta dovedește că ești mai puternic decât îți imaginezi și, mai important, dovedește că ceea ce pare etern astăzi va fi doar o amintire mâine. Și aici intervine un punct esențial al filosofiei stoice. Memento mori, amintește-ți de moarte, nu ca pe o obsesie morbidă, ci ca pe o reamintire a faptului că tot ceea ce există, inclusiv noi înșine, are un sfârșit. Când îți amintești asta, începi să prețuiești cu adevărat ceea ce contează. Începi să alegi mai bine unde îți îndrepți atenția, energia, inima. Înțelegi că nu merită să te epuizezi cu oameni care nu vor mai fi în viața ta în câteva luni sau ani. Și chiar dacă vor fi, vei fi devenit deja cineva mai puternic, mai centrat, mai rezistent. Viața este făcută din cicluri și fiecare ciclu se închide. Vizualizarea trecerii te ajută și să dezvolți răbdare, pentru că nerăbdarea provine din ideea că suferința va dura pentru totdeauna. Dar când îți amintești că totul se schimbă, respiri adânc și îți spui, și asta va trece. Și trece întotdeauna. Durere, furie, nesiguranță, frică, toate aceste sentimente au o dată de expirare, oricât de intense ar fi. Iar tu, cu mintea ta antrenată, viziunea ta stoică, practica ta zilnică de autocontrol, vei rămâne neclintit. Pentru că în cele din urmă, nu haosul îți determină destinul, ci modul în care navighezi prin haos. Și dacă treci printr-un moment ca acesta astăzi, te confrunți cu cineva dificil, faci față unei situații toxice, simți că ești la limită, repetă-ți, niciun haos nu este etern. Această frază trebuie să devină o reamintire zilnică. Notează-o, setează-o ca imagine de fundal pentru telefon, repet-o mental când simți că vei pierde controlul, pentru că vei ieși din asta mai puternic, vei ieși din asta cu mai multă claritate, vei ieși din asta cu o nouă versiune a ta. Stoicismul nu promite o viață fără probleme, dar te învață că poți deveni de nezdruncinat în interior, chiar și atunci când totul din jurul tău pare să se năruie. Dacă acest mesaj a atins o parte sensibilă din tine, spune-mi în comentarii.
Ai trecut vreodată prin ceva ce părea nesfârșit, dar acum este de domeniul trecutului? Sau trăiești acest moment acum și ai nevoie de o gură de speranță? Împărtășește cu mine și dacă vrei să pecetluiești acest angajament cu tine însuți, scrie mai jos, totul trece, eu rămân. Și când înțelegi cu adevărat că totul este trecător, inclusiv durerea, oamenii dificili și chiar și cele mai intense momente de conflict interior, ceva din tine se reorganizează. Începi să mai încerci să controlezi incontrolabilul și începi să cultivi ceea ce este cu adevărat sub controlul tău. Cum gândești, simți și reacționezi. Începi să exersezi zi de zi o nouă atitudine față de viață. Și aici își găsește adevărata valoare întreaga cale stoică pe care am construit-o până în acest punct, nu în cunoașterea teoretică, ci în transformarea practică a experienței tale zilnice. Ajungem apoi la un punct de cotitură, momentul de a integra toate acestea, momentul de a concluziona, dar nu în sensul de a încheia, ci mai degrabă de a consolida, de a întări, de a afirma cine devii. Dacă ai ajuns până aici, este pentru că ești în căutarea a mai mult decât a unor răspunsuri rapide. Cauți forță interioară, claritate mentală, autonomie emoțională. Iar stoicismul îți oferă toate acestea, nu ca pe o promisiune mistică, ci ca pe o practică reală, zilnică, pe care o poți aplica oriunde. La serviciu, acasă, în conversații, în conflicte, în cele mai simple alegeri. Gândește-te la cele 8 atitudini pe care le-am explorat împreună în acest videoclip. Fiecare este o piesă de armură care nu este făcută din oțel, ci din conștiință. O armură pe care nimeni nu o vede din exterior, dar care schimbă complet modul în care lumea te afectează din interior. Și când începi să o folosești, oamenii observă. Poate că nu vor putea explica ce s-a schimbat, dar vor simți, pentru că vei începe să vibrezi într-un mod diferit, cu mai multă fermitate, cu mai multă seninătate, cu mai mult adevăr, stăpânirea propriei reacții, folosirea tăcerii strategice, gestionarea înțeleaptă a timpului, practicarea indiferenței active, dezvoltarea detașării emoționale, întărirea propriei persoane prin autocunoaștere, stabilirea limitelor fără vinovăție și vizualizarea în fiecare zi a trecerii tuturor lucrurilor. Acestea sunt instrumente stoice, dar mai mult decât atât sunt căi către libertatea emoțională, pentru că nimeni nu poate fura ceea ce hrănești din interior spre exterior. Nimeni nu îți poate lua pacea dacă te hotărăști să fii păzitorul ei. Nimeni nu te poate domina dacă ești ancorat în cine ești. Și poate că acum te întrebi de unde să începi. Poate simți că ești încă departe de a stăpâni toate acestea. Dar permitem să-ți reamintesc ceva esențial. Transformarea are loc în acest proces. Nu-ți cere perfecțiunea. Stoicismul nu îți cere să ai întotdeauna dreptate. Te invită să faci greșeli conștiente, să-ți observi erorile, să-ți ajustezi cursul și să continui. Și dacă aplici cel puțin una dintre aceste atitudini în zilele următoare, vei observa deja o diferență reală. Vei realiza că energia negativă a celorlalți nu se mai lipește atât de ușor, că tăcerea începe să funcționeze ca protecție, că nu-ul încetează să mai fie o împovară și devine un scut, că timpul pe care îl protejezi începe să-ți redea claritatea, că pacea ta începe să devină centru și nu mai este haos. Nu trebuie să schimbi totul dintr-o dată, dar trebuie să alegi să schimbi ceva începând de acum. Alege una dintre aceste atitudini, doar una, și trăiește cu ea în următoarele zile. Pune-o în practică, chiar dacă este vorba de gesturi mici, conversații mici, decizii mici, pentru că așa este construită mintea stoică, în repetarea intenționată a ceea ce întărește sufletul. În timp îți vei da seama că nu doar te protejezi de oamenii toxici, devii cineva atât de centrat, atât de stabil, atât de conștient, încât aceste tipare nu te mai pot atinge. Vei privi înapoi și vei vedea cât de mult ai evoluat, cât de mult te-ai maturizat, cât de mult te-ai protejat fără să-ți pierzi umanitatea.
cât de mult ești mai aproape de cea mai bună versiune a ta. Și acum vreau să știu de la tine, care dintre aceste 8 atitudini trebuie cel mai mult să o exersezi începând de astăzi? Comentează mai jos, poate fi doar numărul, poate fi o frază, poate fi ceva de genul trebuie să învăț să spun nu sau voi practica tăcerea strategică. Orice are sens pentru tine. Important este să o notezi, pentru că atunci când scrii, îți iei un angajament. Și dacă vrei să lași un semn că ești alături de mine în această călătorie, scrie și sunt păstrătorul păcii mele. Această frază simplă și puternică poate fi punctul de plecare al unei noi etape din viața ta. Și nu, uita, acesta este doar începutul. Dacă acest conținut te-a atins în vreun fel, dacă ți-a stârnit reflexii sau ți-a întărit mintea, lasă un like aici. Acest lucru arată YouTube că merită să răspândească acest tip de mesaj. Și dacă nu ești încă abonat la canal, acum este momentul. Abonează-te acum, pentru că aici nu vorbim doar despre stoicism, îl trăim împreună, în fiecare zi. În următoarele videoclipuri vom continua să aprofundăm această cale a conștientizării, puterii interioare și libertății emoționale. Așadar, activează și clopoțelul de notificări pentru că urmează mult mai multe și vei dori să fii